Este scris în Evrei 6 la început. Să lăsăm dar adevărurile începătoare sau elementare ale lui Hristos și să mergem spre cele desăvârșite, fără să mai punem iarăși temelia. Este trist că cei mai mulți credincioși pun temelia aproape în fiecare adunare, în fiecare predică. A merge spre cele desăvârșite puțini oameni fac și puțini au ureche de a auzi, urechea inimii, de a înțelege tainele acestea. A merge spre cele desăvârșite nu poți dacă nu te-ai lepădat de totul. Iisus a văzut că veneau multe noroade și s-a întors, așa spune, s-a întors spre ei, Luca 14 și în alte capitole și în alte locuri. Și le-a zis, dacă vine cineva după mine, dacă vrea să mă urmeze, să se lepede de sine și de tot ce are. Și atunci va fi ucenicul meu. În altă parte, de asemenea, spune, dacă vine cineva după mine și nu se lepădă de tot ce are, nu poate fi ucenicul meu. Dacă vine cineva și vrea să mă urmeze și nu urăște tată, mamă, nevastă, copii, asta înseamnă părerile lor, poziția lor, că ei se vor împotrivi dacă n-au o chemare cerească. Întotdeauna a fost așa, așa a fost cu Iisus, așa a fost cu Sfinții, așa va fi și cu mine și cu tine. Urăște tot ce vine de la aceste persoane care nu au o chemare cerească. Pe ei îi iubim din inimă, dar urâm necredința lor, împotrivirea lor, faptul că ei vor să iubească lumea și lucruri din lume, aceste lucruri noi le urâm. Da, și atunci putem fi ucenici, atunci putem merge spre cele desăvârșite, pentru că scrie în Evrei 5 la sfârșit, hrana tare e pentru oamenii maturi, aceia căror judecată duhovnicească, deci s-a deprins prin întrebuințare, prin practică, să deosebească binele de rău. Numai pentru aceștia e hrana tare, ceea ce am văzut aproape în toate adunările, lapte, lapte și iar lapte. Și am văzut și mult har și lapte falsificat. De unde știm că este har fals și lapte care nu este curat și duhovnicesc, cum zice Petru? De unde știm? Pentru că ei nu cresc prin mâncarea, prin laptele pe care îl primesc. Și de aceea noi știm și vedem aceleași slăbiciuni, aceleași păcate, dezbinare, vorbire de rău, critică, pâră, judecăți, răutate, neiertare, mânie, partide, toate acestea zice clar în Galateni, acestea sunt și în cuvântul lui Dumnezeu și în alte locuri, sunt de la cel rău, sunt fapte cunoscute ale firii pământești. În Galateni 5, 19, 21 sunt 17 astfel de fapte și nu se termină. Și alte lucruri, zice Pavel, asemănătoare, acolo nu-i dată minciuna, nu-i dată viclenia, nerăbdarea, lăcomia, acolo nu sunt scrise în cele 17. Deși altele, n-a putut Pavel, în mai găsim în Timotei 3 și în alte locuri, acolo sunt vreo 18. Oamenii în vremea din urmă vor fi înșelători, neascultători de părinți, încăpățânați, nesupuși, răi și așa mai departe. Da, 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 este un tablou groaznic cum este vremea acum, chiar în poporul lui Dumnezeu, nu-i de mirare, că și în Israelul vechi tot așa era. Dar o rămășiță, întotdeauna Dumnezeu a avut o rămășiță. Pentru cei din rămășiță, pentru cei care caută cele desăvârșite, Dumnezeu are hrană tare, bucăți grase, miezoase. Dumnezeu are lumină, are har din belșug. Roman 5, cei ce vor primi în toată plinătatea harul lui Dumnezeu. Auzi, harul în plinătate, nu puțin telhar, că atunci ai puțin tică viață de biruință. În toată plinătatea, harul și darul neprihănirii vor domni în viață. Ai auzit așa ceva?
Asta e mireasa, astea fecioarele înțelepte. Ele nu se mulțumesc numai ca un pic de un de lemn în candelă și pâlpâie toată ziua în fața oamenilor și se pierd și se irită. Și... Nu, ele se trezesc, dau cu apă rece pe ochi. Vin la ultima trezire, putem spune așa, înainte de răpire, cu un timp înainte, nu în noaptea aceea. Aceea va fi o altă trezire, dar nu va mai avea niciun efect, va fi... În zadar, într-un fel, pentru cele nechipsuite va fi degeaba. Și ele s-au trezit și au pregătit candelele, scrie. Dar n-a mai fost timp, era noaptea când nu mai putea nimeni lucra, nu mai puteau crește în virtuți, în roada Duhului Sfânt, nu mai puteau primi un de lemn în vas, de rezervă. Nu mai aveau timp pentru asta, dați-ne din un de lemn, cum să le dea? Viața nu poți să o împrumuți de la unul la altul. Cele înțelepte au avut, de exemplu, răbdare. Ele au primit prin necazuri răbdare, picături de un de lemn, nu doar în candelă să fie o lumină pentru oameni, că asta se consumă, un de lemnul din candelă sau din lampă, ci și un de lemn de rezervă. După ce au trecut situațiile, ispitele, s-au judecat pe ele, au văzut mai adânc egoismul, zgârcenia, neliniștea lor, frica, ori toate aceste lucruri. Au văzut mai adânc stricăciunea lor, cum zice în Roman 7 la sfârșit, o, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Și apoi zice mai departe Pavel, mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu. De ce? Pentru că ele au văzut mai mult din această stricăciune, din aceste fapte ale trupului, cum zice în altă parte. Dacă trăiți după îndemnurile firii, veți muri, dar dacă prin Duhul omorâți faptele trupului, veți trăi. Acestea sunt fapte ale firii inconștiente, care ies la iveală din trupul păcatului. Întotdeauna vor locui aici, dar nu suntem vinovați pentru ele, le-am moștenit de la părinți. Nimeni nu-i vinovat pentru ceea ce a primit ca fire, ca natură. Asta am primit. Dumnezeu nu ne judecă pentru asta, dar dacă umblăm după aceste lucruri, satisfacem aceste pofte. Iacov 1, poftele zămislesc, germinează păcatul în momentul ispitei. Pofta se unește cu mintea ta și tu dai accept și întorci privirea și te uiți și poftești și gândești la ceva rău în secundele următoare. Atunci deja te-ai murdărit, inima nu mai e curată, dar tu să primești biruință. Da, păcatul pândește la ușă, Cain, zice Dumnezeu. Dar tu poți să-l stăpânești, să-l biruiești, eu îți pot da puterea. Gândește-te, de ce spândea la ușă păcatul pentru Cain? Pentru că era în gândirea lui, pentru că el se gândea să facă rău lui Abel. Și Dumnezeu a văzut și l-a avertizat, dar el n-a vrut să asculte. Da, mergi spre cele desăvârșite, răstignește ceea ce cunoști, firea pământească, nu poți răstigni ceea ce nu cunoști din trupul păcatului, e imposibil. Alea rămân acolo. Ești ispitit mai departe, dar nu păcătuiești. Nu se mai unește pofta cu gândirea, cu mintea ta. Și poți umbla în lumină, 1 Ioan 1:7, după cum El este în lumină. Și atunci găsești mai mult din faptele trupului și sângele Lui te curățește de orice păcat. Deci nu de păcate comise, conștiente, ci de aceste lucruri fine. Ce adâncimi sunt în Dumnezeu, ce lucruri fenomenale sunt în hrana tare. Dar oamenii nu sunt obișnuiți deloc cu astea. Ei vor numai lapte, lăptic, Golgota, țara mea, țara mea, ce mult doresc să ajung în ea, dar pregătirea, ioc. Dumnezeu să te ajute să înțelegi, să mergi spre cele desăvârșite. Lasă, nu mai pune toată ziua temelia, botezul și punerea mâinilor și cealaltă și darurile Duhului și tot. Nu mai pune tot temelia, ci pe temelia care e Hristos și pe această învățătură sănătoasă zidește cu aur, argint și pietre scumpe, dar nu poți face asta dacă firea nu e răstignită, dacă nu trece un cui și prin limbă, da, dacă n-ai dezbrăcat omul cel vechi, acela care păcătuiește conștient, acela e omul vechi. Dacă mai păcătuiești conștient, îl mai îmbraci câteodată haina aia mizerabilă. Dumnezeu să te binecuvânteze, urmează multe lucruri minunate. Dacă tu vrei să fii desăvârșit, să mergi spre cele desăvârșite
continuă, urmează, ascultă și pune la inimă și Dumnezeu te va binecuvânta. Amin.